Stăm de vorbă astăzi cu domnul profesor Răzvan Cherecheș, profesor de sănătate publică la Universitatea Babeș-Bolyai. De ce abordăm acest subiect cu domnul profesor? Pentru că centrele rezidențiale pentru copii sau vârstnici, unitățile sanitare și instituțiile publice se află în topul unui clasament al focarelor de COVID-19. Acest top a fost întocmit de experții Institutului Național de Sănătate Publică. Săptămâna trecută au fost raportate 276 de focare de îmbolnăvire cu COVID-19, spune acest studiu întocmit de Institutul Național. Domnule profesor, cum se explică faptul că, deși cele mai multe focare sunt în centrele rezidențiale de copii sau vârstnici și în spitale, sunt închise, de fapt, restaurantele care în acest top apar pe ultimul loc? Pentru că aici avem o problemă de raportare. În unitățile medico-sanitare sunt cele mai multe cazuri confirmate, pentru că acolo oamenii ajung mult mai des ca în celelalte locuri și frecvența, traficul e mult mai mare. În plus, să presupunem că un cetățean merge la restaurant, mănâncă și lângă el mănâncă altcineva care nu folosește mască, da? Și se infectează în restaurant. Cetățeanul e incapabil să identifice exact care e punctul în care el s-a expus. Și atunci ce o să se întâmple e că o să meargă cu niște simptome la spital, unde o să fie internat și o să îi se facă un test. Și în momentul în care s-a făcut testul, o să fie întrebat dacă a fost expus, și omul o să zică eventual la locul de muncă sau în spital. Dar nu o să spună restaurantul la care a fost cu 3 zile sau cu 4 zile înainte și în care a fost o singură dată. Deci anchetele epidemiologice în România se fac cu întârziere și relativ superficial, datorită faptului că nu este suficient personal și nu sunt resurse suficiente ca să poți să faci anchete epidemiologice detaliate, pentru că atunci când s-a făcut rectificarea bugetară, guvernul, în loc să aloce bani la educație și sănătate, a decis să prioritizeze alte domenii. Și acum plătim costul. Aia înseamnă că statisticile care le avem vor fi afectate. Deci, centrele rezidențiale, în mod evident, sunt focare, pentru că, practic, persoanele de acolo sunt mai mult sau mai puțin închise înăuntru și sunt în contact prelungit și atunci se creează focare automat. Spitalele, prin definiție, sunt focare. Acum, vă aduceți aminte și înainte de pandemie cu infecțiile nozocomiale. Nu puteai să iei o infecție în spital decât în spital, că acolo te ajungeai în contact cu alți oameni în care bacteria trecea sau virusul trecea de la unul la celălalt. Deci avem puține cazuri. Eu mă mir că avem 5 cazuri de Horeca. Sunt convins că sunt mult mai multe, dar nu ai cum să le detectezi. De unde exact vine cauzalitatea? Ca să vă dau un exemplu. Noi în România avem mortalitate foarte mare de etiologie din cauza bolilor cardiovasculare. De ce? Pentru că pe foarte multe certificate de deces se scrie, la cauza decesului se scrie stop cardiorespirator. Ce înseamnă prin definiție că persoana nu mai respiră și nu mai îi funcționează inima. Acum, că persoana respectivă a avut cancer anterior, că a fost lovită de o mașină, tot stop cardiorespirator sunt șanse să scrie tot pe certificatul de deces. Pentru că e adevărat, când ai murit, nu mai respiri și nu mai funcționează inima. Domnule profesor, din acest punct de vedere aș putea să vă întreb dacă nu se întâmplă același lucru și cu cazurile de COVID. Adică o persoană care are și cancer și COVID să fie raportată la COVID și nu la cancer. Așa este. Deci, în mod evident, la COVID sunt raportate toate cazurile care au infecție cu COVID. Acum, cauza decesului, acum ați văzut cea mai mare parte, majoritatea celor care au decedat cu infecție cu COVID au avut alte comorbidități. Deci vorbim despre persoane cu boli cardiovasculare, cu diabet, cu boli respiratorii severe, cu cancer pe chimioterapie, deci persoane care sunt extrem de vulnerabile și de fragile. E foarte greu de spus dacă COVID-ul a contribuit și în ce măsură. Dacă persoana respectivă, în mod evident, o persoană care e extrem de vulnerabilă, deci, ca să fie foarte clar, de murit murim toți. Unii dintre noi sunt mai vulnerabili și atunci când vine încă un factor care ne împinge, contribuie în mod semnificativ în condițiile în care absența respectivului factor, a respectiva COVID-ului, ar fi prelungit viața persoanei respective. Deci aici nu vorbim despre faptul că persoanele respective n-ar fi murit, că toți o să murim mai devreme sau mai târziu. E vorba că ar fi trăit mai mult.
Domnule profesor, după începerea școlii în Ungaria, de exemplu, la 2 săptămâni a crescut simțitor numărul de cazuri de îmbolnăviri. În România, dacă ne uităm pe același tabel pe care l-am luat în discuție la început, infectările în școală sunt pe locul 6 de-abia, iar de curând a fost introdusă o măsură de purtare a măștii la 100 de metri în jurul școlilor. Cum vi se par toate aceste măsuri în condițiile în care în școli se îmbolnăvesc mai puțini copii, mai mulți profesori și așa mai departe? Sau invers? Acum, la fel, și cu datele raportate din infecțiile din școli, aș fi foarte precaut. De ce? Pentru că săptămâna 21 septembrie, 4 octombrie, care sunt datele la care ne uităm acum, sunt a doua săptămână de școală. Ori noi ne așteptăm ca să avem o creștere a numărului de cazuri să fie din a treia săptămână, respectiv săptămâna aceasta în care vedem deja o creștere a numărului de cazuri. Și deja se vede că în unele județe avem o creștere semnificativă a numărului de cazuri și în altele mai puțin, în funcție de măsurile care s-au luat în fiecare județ. Deci și aici copiii, chiar dacă se infectează, sunt șanse mari să fie asimptomatici. Deci foarte puțin dintre ei vor dezvolta simptome moderate sau severe sau chiar ușoare. Ceea ce înseamnă că din momentul în care copiii se infectează, sunt asimptomatici, duc infecția acasă și o transmit celor mai vulnerabili din familiile lor, 2 săptămâni plus, încă o săptămână jumătate, deci cam de săptămâna viitoare, vom începe să vedem revărsarea de cazuri către restul membrilor din familie. Acum, în județele cum este Argeșul, în care se păstrează disciplina măștii, în care se dă amenzi pentru nepurtarea măștii corespunzător sau nepurtarea deloc a măștii, nu vom vedea o creștere semnificativă. În alte județe, cum este județul Cluj, în care abordarea a fost relaxată pentru că am avut noi așa alegeri și au început să dea amenzi conform declarațiilor autorităților abia începând de săptămâna aceasta, respectiv de ieri, dar și acolo cu timiditate și să nu îi sperie pe alegători, vom vedea crește de săptămâna viitoare o creștere și mai accentuată a numărului de cazuri. Credeți că vom ajunge săptămâna viitoare la cât? La 3.000? La 4.000 pe zi? De 3.000 eu zic că o să trecem. Acum 4.000, părerea mea că, mai ales în condițiile în care există un nivel de autonomie a autorităților locale, vom vedea și județul Argeș este județul erou, județul model, după care dacă s-ar lua modelul județului Argeș, atunci situația s-ar ține sub control. Eu chiar am spus că ar trebui identificată persoana care a coordonat campania din județul Argeș și ar trebui făcută ministrul sănătății. Pentru că, în mod evident, știe să ia măsurile la timp și eficient, astfel încât situația din județul Argeș a fost mult mai serioasă decât avem în cea mai mare parte a țării în acest moment. Cu toate acestea, acum este unul dintre județele cu cea mai mică rată de infecție din România. În Cluj, în acest moment, avem o creștere semnificativă a numărului de cazuri și, în continuare, autoritățile iau aceleași măsuri, nu s-au schimbat lucruri radical. Degeaba punem obligativitatea purtării măștii pe o rază în jurul școlii dacă nu este cine să dea amenzile și să aplice. Deci aici ar trebui să vedem concret poliție locală care umblă pe străzi și dă amenzi de dimineața până seara, astfel încât oamenii să aibă reflex, să aibă masca pe față. Credeți că măsurile coercitive vor avea efect sau vor avea efect invers, în sensul că lumea nu va fi de acord să le aplice și... Acum, reacția va fi una mixtă, dar doar măsurile coercitive, în mod evident, nu sunt suficiente. Deci, e nevoie și de educație. Știți cursurile acelea de educație pentru sănătate care tot vorbim de ele și nu le facem. Deci, de 20 de ani tot nu facem educație pentru sănătate pentru că există un segment din populație care nu înțelege conceptele de educație sexuală. Și atunci a extins întreaga anatemă și asupra educației în sănătate în general. Și guvernul, fiind extrem de responsiv la intențiile de vot, nu a introdus educația pentru sănătate ca materie obligatorie în școală. Concluzia, avem o populație needucată, cu un nivel de alfabetizare în sănătate extrem de redus și care are dificultăți să înțeleagă concepte elementare de igienă, concepte elementare de transmiterea bolii și e nevoie și de educație. Deci aici ar trebui să introducem educația pentru sănătate în școală, care în perioada următoare, mai ales ca să nu se panicheze grupurile sensibile, să se focalizeze exclusiv pe COVID-19, astfel încât elevii să fie împuterniciți ca și participanți
la măsurile împotriva COVID-19. Să fie educat, să înțeleagă ce se întâmplă, inclusiv să meargă acasă și să-și educe părinții la rândul lor. Pe urmă, ar trebui să fie o campanie concretă și eficientă de informare a populației. În cea mai mare parte a orașelor din țară nu vezi panouri publicitare, nu vezi informații transmise. În continuare, autoritățile locale sunt extrem de relaxate, consideră că se ocupă guvernul de problema asta sau Direcția Sănătate Publică și, în mod concret, în teritoriu nu se ocupă niciuna nici alta. Și atunci avem o populație needucată, avem elevi care sunt needucați și avem obligativitatea purtării măștii care nu-i impusă. Aș dori să vă mai întreb despre viteza de reacție a direcțiilor de sănătate publică din țară, care este diferită de la județ la județ, dar mai toată lumea se plânge că din momentul în care este sesizat un caz și până în momentul în care se declanșează ancheta epidemiologică și, bineînțeles, recoltarea probelor și darea unui răspuns oficial, poate trece 3 către 5 zile. În acest timp, persoana respectivă poate să infecteze o grămadă de persoane din jur. Ce ar trebui făcut? E foarte simplu. Trebuie crescut numărul de angajați a Direcției Sănătate Publică măcar de 3 ori. Deci trebuie alocați bani și trebuie angajate persoane. Și mai mult, trebuie să începem să trecem cu sănătatea publică dintr-o concepție de 1950 și să trecem în anul 2020. În toată lumea, sănătatea publică, în mare majoritate, nu este făcută de către medici. Este complet ineficient să formezi timp de 10 ani să investești atât timp de training ca să ai o persoană care îți răspunde la telefon și face o anchetă epidemiologică. În unui caz să fetișizăm ancheta epidemiologică. În ultima instanță, ancheta epidemiologică este contactezi persoana, o întrebi, identifici punctul în care cel mai probabil s-a infectat și cu câte persoane a interacționat de atunci și îi transmiți care sunt recomandările. Cu un scenariu făcut eficient și clar, această activitate poate fi făcută de către oricine, de către orice student, inclusiv de un student la matematică. Știți că ca și persoanele care te sună la telefon și te întreabă dacă ai fost mulțumit de serviciile când ai fost ultima dată la Vodafone sau la Orange. Și dacă ai spus că da, bifează acolo și trece la întrebarea 4. Dacă ai spus că nu, se duce la întrebarea 3 și te întreabă ce anume va nemulțumi pe o scară de la... Exact la fel, Ministerul Sănătății ar fi trebuit să dezvolte un instrument standardizat și foarte clar, care Direcția Sănătate Publică să poată, printr-un training online și minim, să poată să îl transmită mai departe. Trainingul, de exemplu, în județe, pe perioada vacanței de vară, medicii școlari au făcut anchetele epidemiologice. Trainingul se face și acum, în persoană. Cei care vor face anchete epidemiologice, odată trebuie să fie medici, în concepția celor care se ocupă de sistemul de sănătate publică de România, ceea ce e fals și ineficient. Pe urmă, trainingul se face în persoană, ceea ce este complet ineficient și orice persoană la ora actuală conectată la net și din vârful muntelui poate să facă anchetă epidemiologică urmând un scenariu, un protocol clar dezvoltat. De ce Institutul Național de Sănătate Publică și Ministerul Sănătății nu au un protocol clar dezvoltat, mă depășește complet. Domnule profesor, aș dori să revenim la acest clasament dat publicității de Institutul Național de Sănătate Publică și să trecem prin cele 7, 8, 9 focare, adică tipuri de unitate și număr de focare. Era vorba despre copii și vârstnici, am discutat asta, despre spitale, unități de producție, aici vin fabricile, familii, 40, instituții publice, învățământ, pe locul 6, era pe locul 7, operator economic, adică orice altă firmă, club sportiv după aceea. Te poți infecta și la cluburile sportive. Ei bine, și aici aș dori să comentați un pic dacă această statistică este într-adevăr relevantă sau nu. Da, în orice loc în care oamenii strigă, cântă, gâfâie, șansele de transmitere a virusului cresc semnificativ. La un club sportiv, în momentul în care faci cardio, faci activitate fizică intensă care stimulează inima și ajungi să gâfâi, poți să transmiți picăturile, se aerosolizează picăturile de salivă și poți să transmiți până la 6-7 metri. Acum, în mod evident, oamenii care se duc la un club sportiv, dinamica, oamenii nu stau într-un singur loc. Ar trebui să poarte toată lumea mască în fiecare moment. Oamenii își mai dau jos masca să se șteargă de transpirație, timp în care continuă să expire.
e un factor de risc. Cel mai puțin riscant ar fi înotul, unde nu se transmite, acolo distanța e mai ușor de păstrat, că oamenii înotă pe culoare, dacă e un număr de culoare alocate, și decât un loc în care se mișcă și interacționează unii cu alții. Sau, piscinele acoperite sunt închise în România în acest moment. Da, în continuare nu știu de ce. Deci, mi se pare că unele dintre deciziile luate în Ministerul Sănătății și de Institutul Național de Sănătate Publică au prea puțină legătură cu dovezile științifice și mai puțin cu feeling-ul și cu inspirația angajaților de acolo. Vă mulțumesc foarte mult pentru aceste informații, acest input foarte valoros din partea profesorului Răzvan Cherecheș de Sănătate Publică de la Universitatea Babeș-Bolyai.